Diego, uite, hai să-ți fac. Uite, stai că-ți dau de la capăt. Totul. Ce fac eu? Se pare. Uite. Așa dau. Dau înapoi și trebuie să scrii. Dar ce trebuie să scriu? Translate. Uite, translate. Dai aici pe prima. Și pe aia dai... Stai, ce tot se întâmplă? Pe aia dai aici și scrii. Ce faci? Să zicem. Și pe aia dai. Ce faci? What? Hai, zicem. Bă, vrei să te bat? Bă, vrei să te bat? Stai, am greșit. Dai spațiu? Bă, vrei să te bat, Darius? Darius. Așa, și acum dai. Pum. Darius, bă, vrei să te bat? Hai, da, scrie și tu ceva. Nu. De ce? Bine, pa.